Bun găsit, dragii mei! Bun găsit la citirea interactivă! Alegeți-vă un pachet de cărți sau un număr de la 1 la 3. 1, 2 sau 3. Și de această dată, ca să schimbăm un pic și să nu ne plictisim, o să încep cu numărul 2. Așadar, dragilor, haideți să vedem pentru numărul 2 care este mesajul zilei de marți, 21 noiembrie. O zi importantă de sărbătoare, da? Ei bine, judecata aici vine cu eliberarea trecutului, poate chiar cu împăcarea cu o persoană din viața ta. Vedem aici un rege de cupe. Este poate un personaj masculin din viața ta care îți oferă iubirea necondiționată, înțelepciune. Poate chiar este o persoană ce ți asigură, să zicem, suportul emoțional. Ei bine, vedem aici niște revelații, niște conștientizări care te ajută să scapi de o stare de stres, de oboseală, poate vorbim aici de o mentalitate care te-a ținut cumva într-o energie negativă și în felul acesta reușești să te eliberezi. Poate fi vorba de niște secrete pe care tu le poți afla, care te ajută să scapi de toată starea asta și să lași trecutul în spate, astfel încât să renaști într-o nouă poveste de viață. Pentru că în momentul în care eliberăm trecutul, să știți, chiar are loc renașterea într-o nouă viață. Iată și entuziasmul pe care probabil până în această zi nu îl mai puteai simți. În 9 de bâte cu siguranță entuziasmul tău lipsea cu siguranță. Ei bine, vedem aici entuziasm, bucuria reîntâlnirii, poate pentru mulți dintre voi reîntâlnirea unei persoane iubite, poate aduce acest entuziasm și posibil aici să vedem și niște planuri noi de viitor. O decizie foarte importantă pentru voi în ziua de marți, 21 noiembrie. O zi în care e nevoie, practic, să iei o decizie către ce mergi. Rămâi acolo, în trecutul care te împovărează, te îngreunează, care nu te lasă să trăiești la adevărata frumusețe, să spunem, a vieții, sau mergi mai departe. Iată, pajul de monede este cel care vine către tine cu un mesaj, cu o veste, posibil aici să primești un cadou pentru unii dintre voi, dar iată că e vorba de un trecut, da, pe care încă îl analizezi de aici și decizia, care poate este destul de grea pentru mulți dintre voi. Posibil aici să fie vorba de a ierta această persoană care reintră în viața ta. Văd aici că simți bucuria, simți împlinirea faptului că poți renaște într-o nouă relație cu această persoană, dar în același timp, da, există acolo și o povară pe care o duci în spatele tău, povara trecutului. Ai ocazia să eliberezi, să conștientizezi tot ceea ce ai cărat cu tine și să te eliberezi în această zi. Sfatul pentru tine este să nu-ți pierzi speranța. Lucrurile întotdeauna se pot schimba, oamenii se pot schimba, mai ales atunci când ei își doresc. Și să știi că pentru tine chiar se anunță un succes. Un succes care te va face să te bucuri din nou de viață. Pune puțină iubire în situația asta în care te afli. Cu alte cuvinte, încearcă să fii mai blând, mai înțelegător, înțelegătoare, astfel încât să treci mai ușor peste acest trecut care împovărează sufletul tău. Doamne ajută, așa să fie. Haideți să vedem numărul 3. Ce mesaj are pentru această zi de marți? Ei bine, la numărul 3 vedem aici o veste pe care ați putea o primi, un mesaj. Valetul de monede vine cu acel moment de început, să spunem. Poate este o decizie de
a începe o viață nouă după o situație de turn pe care cel mai probabil ai trăit-o deja, care ți-a creat, să spunem, destul de multe probleme și ți-a împovărat, ți-a îngreunat viața până în acest moment. Regina de cupe ne arată aici iubire. Iubire pe care tu o primești sau poate o dăruiești celor cu care te-ai certat, celor care poate au făcut circumstanțe posibile ca turnul să apară în viața ta. Pentru că văd aici multe persoane implicate în povestea ta, o poveste pe care ai putea să o închizi în această zi. Este, dacă vrei, un feeling aici că reușești să închizi gura lumii cu tot ceea ce s-a întâmplat. De ce? Pentru că, iată, ai o încredere în tine și o putere de manifestare fantastică. Este aici o mare, mare reușită peste un eveniment nedorit, cu siguranță, eveniment care poate ți-a dat viața peste cap, produs poate de o persoană cu autoritate în viața ta. Poate vorbim aici de o persoană încăpățânată care a creat în jurul tău un anume conflict și a făcut ca lucrurile să degenereze în ceva destul de urât. Ei bine, reușită. Vorbim aici de un mare succes pe care l-ai datorită iubirii pe care tu o deții, datorită faptului că ai o înțelepciune care te poate ajuta să rezolvi și să treci peste toate aceste momente dificile. Magicianul aici ne arată atracția, ne arată puterea ta, ne arată faptul că tu îți conștientizezi calitățile și știi că nimic nu te mai poate dărâma. Și bineînțeles că în acel moment, fiind conștientă de valoarea ta, și cei din jurul tău te vor prețui mult mai mult. Dragii mei, este o zi în care îți redescoperi puterea, curajul, puterea aceea interioară care te ajută să treci peste tot ceea ce a fost. Iată, îndemnul îngerilor este să lași, să dai drumul acelor energii, să scapi de resentimentele care te pot ține pe loc. Nimic nu e bătut în piatră. Poate e un moment pentru tine să dăruiești și nu să primești, să știți că din dar se face rai. Și poate rugăciunea, meditația, contemplația te poate ajuta. Dacă te-ai regăsit în această citire și te identifici cu Regina de Cupe, posibil ca această etalare să fie pentru tine și cu siguranță este aici un mesaj care te poate ajuta să treci cu ușurință peste tot ceea ce s-a întâmplat. Nu zic că ți-a fost ușor, nu zic că a fost o etapă așa peste care să treci cu ușurință, dar contează de multe ori și când vin astfel de mesaje, pentru că ele ne ajută. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu numărul 1 în sfârșit. Haideți să vedem la numărul 1 care sunt mesajele pentru aceia dintre voi care ați ales numărul 1. Turnul aici vine cu posibilitatea ca în această zi să ai parte de o răsturnare de situație care îngreunează cumva, cel puțin te simți împovărat, împovărată. Poate fi vorba de aspectul financiar, poate vine o neprevăzută pe care trebuie să o plătești, poate, nu știu, e cu siguranță ceva care ți se pare destul de dificil de înfruntat. Dar cu asul de spade aș spune că vei găsi și soluția imediat. E ca și când ești vigilent sau vigilentă, iar ideile care îți trec prin minte vin ca și soluții pe care tu le prinzi așa din zbor și vei găsi soluția potrivită la momentul potrivit. Regele de cupe aici dă dovadă de o maturitate, de o înțelepciune, de o maturitate emoțională, de o inteligență emoțională care, iată, are puterea de a transforma o greutate, o situație neplăcută, de a o transforma în ceva, să spunem, în avantajul tău. Văd și o trădare aici, dragilor, posibil ca unii dintre voi deja să fi trăit aceste momente, alții dintre voi posibil să le trăiți în această zi. Dar nu uitați, nimic nu este întâmplător și toate vin în viața noastră pentru a ne ajuta să evoluăm. Cred că
având parte de astfel de evenimente care te-au rănit atât de tare, de multe ori așa se întâmplă, ne urnim din loc când suferim mai tare, se pare că ai fost nevoit sau nevoită să faci și transformarea. Ce nu te omoară te face mai puternic, nu-i așa? Și vedem aici că te gândești la independența ta, la cât de mult poți să te descurci poate pe cont propriu. Regina de cupe vine aici ca o completare cumva a poveștii voastre. Poate unii dintre voi v-ați simțit trădate în cuplul vostru și toate au venit cumva așa pe nepusă masă. Și întrebarea esențială pentru voi, poate în ultima perioadă, a fost: ce fac? Rămân sau plec și merg pe cont propriu? Ei bine, soluția este de a transforma. De a transforma radical viața ta. Aveți parte în această zi de un nou început, de o nouă poveste care cu siguranță aduce o mai multă înțelepciune, o maturitate emoțională de care poți dispune, astfel încât să rezolvi problemele astea care văd că te-au copleșit în ultima perioadă. Așadar, dragilor, se anunță soluția pentru viața ta, pentru problemele pe care le-ai avut în ultima vreme și cumva cu o minte diferită decât ai privit până acum problemele tale. Sfatul pentru voi este de a schimba norocul cu propria mână. Ce înseamnă asta? Prima dată le schimbăm în gând, în cuvânt și în acțiuni. Și poate la mulți dintre voi e vorba de a ierta. Ei bine, să știți că neiertările, resentimentele legate de trecut, de tot ceea ce ni s-a întâmplat, ne pot ține pe loc în a manifesta viața visurilor noastre. Poate cu asta ar trebui să începi să găsești puterea de a ierta, de a merge mai departe, de a înțelege de fapt care ți-au fost lecțiile de viață și mai apoi să îți faci norocul cu propria mână. Ei bine, dragilor, vedem aici că e nevoie de un echilibru între spiritualitate și pragmatism. Cu alte cuvinte, poate unii dintre voi sunteți mult prea visători și în realitate lucrurile stau destul de diferit. E nevoie aici de visare, dar și de pus mâna pe treabă. Adică dacă vrei schimbarea, nu e nevoie sau nu e de ajuns doar să visezi că lucrurile ar putea sta diferit. E nevoie de gând, cuvânt și acțiune pentru orice tip de manifestare din viața noastră. Așadar, dragilor, spor la manifestare și la echilibrarea spiritualității cu materializarea. O zi minunată vă doresc tuturor și multă iubire. Pa, pa!